Bun găsit, dragii mei, la citirea interactivă pentru ziua de sâmbătă 4 noiembrie. Puteți să vă alegeți un pachet de cărți care va atrage atenția sau un număr de la 1 la 3. 1, 2 sau 3, iar eu voi începe cu numărul 1. Haideți să vedem care sunt mesajele pentru ziua de sâmbătă 4 noiembrie. Cavalerul de monede aici vine cu ceva bănuți pentru voi sau o ofertă care vă și luminează. Poate este o idee nouă de la cineva, poate este un sfat prețios care vă aduce claritate mult mai mare în minte. Iată, să faceți ceva inedit, să abordați diferit o situație din viața voastră. Bineînțeles că putem vorbi aici și de un ajutor de la cineva de care aveți nevoie, astfel încât să puteți să începeți să vă mișcați. Ei bine, vedem că este o soluție pentru a aplana un conflict din viața voastră, pentru a vă elibera de un trecut conflictual pe care poate îl aveți cu o anumită persoană sau cu anumite persoane, pentru că vedem aici, în cinciul de bâte, mai multe persoane care se luptă pentru un anumit obiectiv. Poate fi vorba aici de o schimbare de situație între tine și o persoană semnificativă din viața ta. Lăsați în spate toată durerea trecutului, vă eliberați și creați sau recreați o energie nouă între voi și această persoană. Dragilor, este cumva, dacă vreți, o ofertă pe care o puteți primi, o ofertă de împăcare de la cineva, poate fi vorba de un sfat pe care ți-l dă cineva, ce ai de făcut să lași în spate durerea unui conflict din trecutul tău și să schimbi într-o notă pozitivă direcția vieții tale. Poate fi o abordare diferită a unui conflict din viața ta. Tu știi cel mai bine cu cine te-ai certat, cui trebuie să închizi gura, de ce resentimente trebuie să te eliberezi din trecutul tău și să abordezi cumva diferit situația astfel încât să recâștigi cheful, pofta de viață în această situație. Se pare că e o schimbare pozitivă și se deschid niște uși pe care le credeați de mult închise. Roata norocului aduce întotdeauna schimbări pozitive, schimbări de destin, dragilor. Împăratul aici spune clar să iei inițiativă, să preiei conducerea vieții tale și să treci la acțiunile care sunt necesare pentru a te elibera de acest trecut. Iar îngerii îți spun și ei un mare, mare da aici. Ei bine, învață ceva nou. Sunt sigură că de la acest cavaler de monede vei învăța ceva nou sau poate nu-i neapărat o persoană care vine în viața ta, ci poate să fie o abordare a ta, cu pași mici, dar siguri spre o schimbare mare din viața ta. Ai învățat ceva din toată situația prin care tu ai trecut și asta te împinge la schimbări de atitudine, de mentalitate, pentru că spadele cu asul de spade acolo ne arată o mentalitate nouă care te poate ajuta să rezolvi un conflict din viața ta. Doamne ajută așa să fie, dragilor, mergem mai departe cu numărul 2. Haideți să vedem la numărul 2 despre ce este vorba. Aici, la numărul 2, apare nebunul. Începeți ceva nou. Posibil să fie un curaj, o credință foarte mare să începeți o relație nouă, poate să începeți un proiect nou. 4 de monede ne arată și reținerea pe care o aveți. E cumva aici ceva contradictoriu. Aveți credința că va fi bine, dar în același timp totuși sunteți precauți. Precauți cu banii, poate este aici un început într-un domeniu financiar, poate într-o relație. Deci cumva văd îndrăzneală, văd curaj că să vă băgați în treaba asta, dar în același timp un pic mai reținuți legat de ceea ce oferiți voi. Iată, posibil să primiți o invitație. Este o invitație pe care o acceptați, aș spune eu, cu încredere, dar în același timp este și o dorință de a renunța la orice fel de compromis. Poate despre asta este vorba. Da, acceptați această invitație, dar sunteți reținuți cu ceea ce dați de la voi. Poate în trecut ați dat mai mult decât trebuia și nu a fost apreciat gestul vostru.
Este o atracție foarte mare între voi și această persoană sau te atrage situația la care ești chemat, chemată. Roata norocului și la voi îmi arată aici schimbări pozitive și reușiți să echilibrați un trecut mai puțin, să spunem, plăcut, care v-a ținut într-o energie de victimă, într-o energie de doliu, să spunem, de regrete, de păreri de rău, da? Vis-a-vis de o persoană care cumva nu s-a comportat tocmai frumos cu voi. Poate de aici și reținerea. Cumva ai credința că există o schimbare pentru că vine acum sub forma cavalerului de cupe, dar în același timp spui totuși ar trebui să fiu un pic atent și să nu mai dau de la mine cât am dat în trecut. Da, e o schimbare oarecum pozitivă, dar momentan ești reținută la a trage niște concluzii. E foarte important ca voi să luați o decizie. Decizia, sunt sigură, constă în faptul să vă gândiți ce vă doriți cu adevărat. Vă doriți cu adevărat această situație să continue sau nu? Și iată, vi se spune să comunicați clar. Cu alte cuvinte, să spuneți clar ce doriți de data asta, ce puteți tolera, ce nu puteți tolera. Și privește dincolo de situație. Cu alte cuvinte, aș spune eu să simți mai mult decât să vezi situația așa cum este ea, pentru că întotdeauna intuiția ne aduce acele informații de care noi avem nevoie să mergem mai departe. Bun, dragii mei, mergem cu numărul 3. Haideți să vedem la numărul 3 care sunt mesajele pentru ziua de sâmbătă 4 noiembrie. La numărul 3 avem Soarele. Soarele vine cu multă bucurie, cu un succes, cu un nou început, cu mulți bani la mulți dintre voi, cu stabilitate, siguranță în familia ta. Eu cred aici că mulți dintre voi vă luați un angajament, că de data asta credeți că lucrurile vor ieși bine. Da, iată, poate pentru unii este vorba de o revenire financiară, poate și cumva credeți în puterea divină de a vă recupera, să spunem, pierderile pe care le-ați avut în trecutul vostru. Dacă e vorba despre o relație, cred că sunteți convinși că de data asta va fi diferit. Este, dacă vreți, un nou început, luat de la zero, așa, cu o credință nebunească că acum fericirea este în viața voastră, stabilitatea mult mai mare, siguranța, ca și când, băi, de data asta ne-am învățat lecțiile, sunt sigur sau sigură că de data asta va merge mult mai bine între noi. Ați avut timp de vindecare, ați fost într-o pauză, posibil, cu cineva aici, da? Poate, dacă vorbim despre aspecte financiare, ați avut timp de a vă gândi, de a întoarce pe toate părțile situația voastră și ați așteptat, ați avut încredere în Dumnezeu și ați așteptat acest moment și iată că El a venit cu multă bucurie la voi. Deci e o rezolvare, e o clarificare a unei situații familiale, se rezolvă o problemă. Și aveți credința că întotdeauna va fi bine atâta timp cât sunteți împreună. Dacă până acum vă era greu să vedeți un viitor bun, iată că în această zi credința vă ajută să vedeți un viitor foarte frumos în familia voastră, în relațiile voastre sau, de ce nu, în portofelul vostru sau contul vostru. Dar ieșiți din zona de confort. Cu alte cuvinte, ieșiți din tiparele alea de gândire care au adus această problemă în viața voastră. Cel mai probabil acest lucru l-ați gândit înainte să se întâmple. Așadar, aveți credință de fiecare dată că se va rezolva și o să vedeți că se va rezolva. Iată, alege o altă cale. Mă, dacă am mers pe calea asta și am văzut că n-am rezolvat, ba din contră, s-au înrăutățit lucrurile, hai să o luăm diferit, hai să încercăm să facem altfel, nici ca mine, nici ca tine, dacă e vorba de o relație. Hai să găsim o soluție de comun acord. Iată, ești protejat sau protejată. Este aici o protecție divină care întotdeauna te ajută să scapi din orice a fost mai greu în viața ta. Întotdeauna se întâmplă asta, numai că în momentele dificile nu suntem conștienți de asta și nu avem credința
puternică, să știm că Dumnezeu ne protejează și că întotdeauna El găsește o cale de rezolvare. Bun, vă mulțumesc, dragilor! Aștept cu nerăbdare mesajele voastre în comentarii, să-mi spuneți cum ați rezonat cu citirile. Vă pup, pa, pa!